Bună! Vom începe astăzi să realizăm o fișă în Excel. Ne-am propus să calculăm media aritmetică a câtorva elevi care au participat la un concurs și au obținut fiecare 3 note. Sigur, media va fi afișată cu 2 decimale după virgulă. Asta înseamnă că vom respecta cerințele fișei, le vom citi cu atenție. Sigur, ne spune să deschidem Excel-ul, cum să salvăm fișa noastră de lucru, să inițializăm pagina de lucru, foaia de calcul de fapt, tip portret, mărimea să fie A4 și vom seta marginile, vom vedea de unde. Vom completa datele cu 10 elevi. Asta înseamnă că noi am făcut bine că am citit înainte instrucțiunile, fiindcă aici avem 6 elevi, înseamnă că va trebui să mai adăugăm încă 4 rânduri ca să putem introduce datele a 10 elevi. Vom formata textul tabelului, titlul, adică aici unde scrie tabel nominal va fi cu aceste caracteristici, antetul și ultima linie a tabelului, adică antet ce înseamnă număr curent, nume, note și așa mai departe, medie, iar subsolul tabelului cu media clasei. Bun. Ce mai avem? Zice, în interiorul tabelului vom folosi altă formatare, mărime 14 Times New Roman Italic, adică scris înclinat, cursiv. Vom calcula media celor 3 note, ne spune că vom folosi funcția average din Excel și vom afișa notele și mediile cu 2 caractere la partea decimală. După ce am aflat toată informația despre cum vom realiza această fișă, acum vom deschide Excel-ul. Sigur, prima și cea mai importantă variantă de lucru este să salvăm fișa, nu vom zice fișier salvare în acest PC, vom folosi folderul, în care putem noi să afișăm, în care dorim. Eu folosesc unul dintre ele. Deci sunt la fișa, un pic am uitat, fișa 3. Sigur, e de preferat să tipul fișierului va fi registru de lucru Excel, fișa 3, numele și îl salvăm. Acum este de preferat să facem acest lucru pentru ca o măsură de siguranță. Sigur, fișa zice, domnule, salvați cu numele tabelele, se poate și așa, dar având mai multe fișe de realizat, să știm cam fiecare care este. Nu asta e problema, importantă e că am salvat, vom inițializa pagina, adică stânga, marginea din stânga are 1,50, dreapta 1,25, sus și jos 0,75. Deci vom merge la aspect pagina, margini particularizate, este cel mai ok. Și avem aici sus, jos, stânga, dreapta, adică trebuie să lăsăm pentru tipărire spațiile respective ca să poată fi scoasă la imprimantă în bună regulă și să se vadă toată informația din foaia de calcul în care lucrăm noi. Să vedem. Deci, avem așa, stânga 1,50, dreapta 1,25, avem aici 1,50, pardon. Dreapta am zis că avem 1,25. Ok. Sus și jos avem 0,75, 0,75, e ok. Observați că s-au evidențiat aceste linii punctate, adică dacă lucrăm aici la zoom, observăm că
foaia noastră de calcul deja s-a împărțit în pagini în foaia 4. Revenim la 100% zoom. În foaia 4 de dimensiunile și marginile stabilite de noi. Sigur că dimensiunea paginii este setată A4, dar o puteam seta și de aici, din margini particularizate. Vedeți pagină, portret sau vedere și la foaie, în anteți și subsol dacă vreau să pun ceva. Și avem setată dimensiunea hârtiei aici A4. Da, tot așa puteam și din orientare, portret sau vedere și din dimensiune, după cum v-am arătat. Perfect. Să trecem la treabă. Va trebui să observăm niște lucruri importante. Câte rânduri avem? Păi știm că de la cerința 4 știm că avem de inserat 10 oameni aici și atunci voi avea cu 4 rânduri în plus. Deci am 1, că aceste celule au fost îmbinate. Rândul 1, 2, cu 6, 8, cu 1, 9 și cu încă 4 sunt 13. Ok, coloane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci 13 rânduri și 6 coloane. Bun. Să facem așadar. Selectăm observați aici în partea aceasta câtă vreme țin eu mouse-ul selectat, apăsat de fapt. Voi folosi 13 rânduri și 6 C. Am 13 R și 6 C. Prin urmare, evident, pot din margine să fac chestia asta. Las 2 rânduri libere ca să pot scrie titlul tabelului. Deci 6 C, 13 R. Perfect. Am selectat numărul de rânduri și de coloane. În meniul pornire activez comanda toate bordurile din blocul de comenzi font. De aici. Bun. Și acum ce am de făcut? Selectez celulele pe care trebuie să le îmbin și activez comanda îmbinare și centrare din blocul de comenzi aliniere sau, sigur, respectând modelul sau după cum observați, pot la fel să selectez celulele pe care doresc să le îmbin, dau click dreapta și aici voi găsi la fel opțiunea de, uite aici, opțiunea de îmbinare și centrare, care este și aici în blocul de comenzi aliniere din meniul pornire. Deci deja știm 2 posibilități de îmbinare. Acum va trebui să dimensionez coloana pentru că observați aici să încapă nume și prenume, asta la granița dintre cele 2 celule, țin click apăsat și dimensionez cum doresc eu, sigur respectând proporțiile de a nu depăși pagina, dacă se poate. Bun, sigur pentru număr curent am dimensiune mai îngustă a coloanei și acum vom scrie număr curent. Observăm în model că este scris pe 2 rânduri, nu este nicio problemă. După număr punct, după nr punct, apăs tastele Alt Enter, adică Alt și Enter și acestea vor avea efectul de a sări textul pe mai multe rânduri în celulă, adică Alt Enter mă ajută să afișez textul pe mai multe rânduri în aceeași celulă. Bun. Avem numele și prenumele elevului, note și medie. Numele și prenumele. Avem de îmbinate la fel, acolo vom scrie note. Aici va fi nota 1, nota 2, cu tasta Tab putem sări de la o celulă de alta, tot așa. Bun, aici vom îmbina la fel și vom scrie medie, pentru că vom trece media aritmetică. Observăm că trebuie informația din aceste celule
centrată la mijloc, adică aliniată la mijloc, se spune, ori centrat, ori așa, ori aliniat la mijloc, și textul boldat. Observăm că acest lucru se poate face, sigur, dacă dimensionăm celula, uite așa, ne ajută să obținem o poziționare mai bună, dar totuși în interiorul celulei trebuie din meniul aliniere, să fac aliniere stânga-dreapta, sus-jos. Deci asta este sus-jos, aliniere la mijloc și aliniere pentru stânga-dreapta. Le activez toate, activez comanda Bold și am realizat această sarcină de lucru. Desigur, pot citi aici, zice în tetul și ultima linie a tabelului, mărime 14, font Arial Bold. Și atunci tot setez chestia asta. Am fontul Arial. Dacă nu-l găsesc, pot să scriu Arial. Mărime 14. Sigur, nu o să încapă textul, nu e nicio problemă, redimensionăm celulele până încape textul, până este vizibil. Va trebui să efectuăm partea cu media clasei, deci vom îmbina celulele din ultima linie și vom scrie aliniat tot așa la centru, sus, jos, stânga, dreapta, cu majuscule media clasei. Desigur, nu uităm să boldăm, să folosim Arial 14, că așa ne cere. Ok. După care, sigur, am uitat să trecem tabel nominal titlu, dar nu este nicio problemă. Este bine că am formatat tabelul. De ce? Că ar trebui să poziționăm undeva la mijloc acest tabel nominal și aici ar fi bine să îmbinăm aceste două celule, ca să scriem, să vedem dacă cu majuscule, da, tabel nominal. Sigur, putem să-l boldăm și tot așa la cerința 5 zice titlu să fie cu mărime 20, curier new și boldat. Bun, mărime 20, curier new, deci îi voi zice așa, curier new. Nu-l găsesc la o primă căutare, nu e nicio problemă, scriu curier new și apare în listă. Tabel nominal înseamnă că trebuie să îmbin și restul celulelor ca el să poată să apară în toată mărimea lui. Bun. Adică să ne încapă în celula nou creată prin îmbinarea celulelor respective din aceste 4 coloane. Acum, interiorul tabelului, atunci când vom introduce datele, putem să setăm mărime 14, Times New Roman, italic. Ca să și zice centrat, dar mai puțin coloana a doua, care va avea datele aliniate la stânga. Deci coloana a doua va fi nume și prenume. Și atunci vom face, zice așa, Times New Roman 14 italic, selectăm pentru toată lumea, Times New Roman 14 italic, ok, aliniate toată lumea la centru, dar a doua coloană să fie aliniate la stânga. Bun. Aici va trebui să introducem în coloana număr curent, să-l învățăm pe Excel, să introduc automat treaba asta, introducem în primele două celule, selectăm conținutul ambelor celule și din colț, când mouse-ul se transformă în cruciulița asta neagră, ținem click apăsat și umplem toate celelalte celule, adică automat Excel-ul știe să numere în baza celor două informații din cele două celule. Bun, asta înseamnă autofill, așa se numește, e o
tehnică sau umplere automată, e o tehnică, aveți aici completare serie, numai cu format sau sunt mai multe setări, nu insistăm asupra acestei probleme. Am reamintit doar pentru cei care nu știu treaba asta. Sigur că noi vedem că sunt cu punct puse, dar tot așa se poate pune 1 punct, 2 punct și la fel se poate fi setată treaba asta. Nu contează atât de mult importanța dacă există sau nu punct, pentru că evident, n-am făcut autofill cum trebuia din cele două. Nu are atât importanță dacă are punct sau nu, important e să știm să facem autofill. Bun. Vom introduce 10 elevi, Popescu, Vasile, Rusiana, aleator, cum vă vin în minte numele unor colegi sau prieteni, nu contează. Desigur, dacă dorim, de exemplu, la Neacșu să folosim diacritice, putem să activăm combinația de taste Alt, Shift sau în colțul dreapta jos, să alegem tastatura în limba română și din jurul tastei Enter avem tastele care ne furnizează diacriticile, adică și ț. La domnul Chiș, de exemplu, să-i punem și la Denuț și așa mai departe, nu insistăm. Bun, vom introduce câteva note pentru fiecare elev. Sigur, sunt doar pentru exemplificare. Pentru a putea rezolva problema calculării mediei. Fiindcă avem nevoie de date, Excel-ul știe să lucreze foarte bine cu aceste date. Sigur că notele sunt și mari și mici. Și în acest moment va trebui să folosim funcția pentru calcularea mediei aritmetice, adică average. Acum depinde, sunt mai multe posibilități. Din meniul pornire, blocul de comenzi editare, avem aici medie. Și se instalează average, el simte Excel-ul că am în stânga formulei 3 valori numerice, le alege și sigur mă întreabă dacă doresc, pot să dau Enter. Acum pot să o scriu și eu, egal average, între paranteze, țin click-ul apăsat pentru toate cele 3 celule, se selectează domeniul de celule de la C7 la E7 și se calculează media. După cum vedeți, se afișează tipuri diferite de medii, una cu zecimale, alta fără zecimale, în funcție de rezultatul calculului. Dar eu coloana pot să o formatez, dau click dreapta pe numele coloanei, formatare celule, sau dacă nu doresc întreaga coloană, doar partea de celule în care voi avea media. Click dreapta, le selectez, formatare celule, așa.
număr cu 2 decimale. Aveți aici la eșantion cum va arăta, un exemplu. 2 decimale avem aici. Deci selectăm număr, 2 decimale și OK. Bun. Și acum o să apară, sigur, nu va trebui pentru fiecare rând, pentru că eu folosesc tot așa autofill, selectez celula în care există formula, țin click de colțul celulei și prin comanda autofill o să se calculeze, după cum vedeți, automat în baza acelei formule, o să se calculeze automat prin autofill media aritmetică pentru fiecare elev pe fiecare rând. Sigur, ultima celulă o lăsăm pentru a calcula media clasei, adică ori o folosim noi, o dăm noi de la tastatură, ceea ce e un avantaj fiindcă știi să folosești funcțiile, sau am arătat din blocul editare, de acolo, de la simbolul sumă. Bun. Am selectat zona de date în baza căreia va calcula media aritmetică și obțin media clasei. Evident, aceste feluri de a introduce media, adică funcția care calculează media, o regăsesc și în meniul formule, tot așa la însumare automată medie sau la alte formule, dacă am nevoie de formule matematice, de formule financiare, cele mai utilizate de către mine recent, de formule pentru text, pentru dată și oră, deci aici este meniul formule, știți, este general. Adică pentru toate tipurile de calcule și de informații cu care avem nevoie ca să facem, să obținem rezultate în Excel. Bun. Se pare că aici va trebui să formatăm totuși ca ceilalți, adică să fie Times New Roman, cred că 14, pentru că am uitat să formatăm, OK. Și astfel am calculat mediile aritmetice a fiecărui elev și media clasei cu 2 decimale după virgulă. Acum, am inserat automat în coloană așa, am completat 10, am formatat aici, am calculat media celor 3 note și zice afișați notele și mediile cu 2 caractere la partea decimală. Deci am terminat, aș putea spune, sarcina de lucru, dar dacă dorim să afișăm și un grafic, spre exemplu, al acestor medii, să zicem așa, îl putem obține foarte simplu. Selectăm zonele de date pentru care vrem să calculăm graficul, de exemplu, zona nume și prenume și coloana medie. Am selectat cele două tipuri de date. Cum? Țin tasta control apăsat, e cel mai simplu și selectez cu mouse-ul. După care eliberez tasta control și mouse-ul, mă duc în meniul inserare și mi-aleg tipul de diagramă, să-i spunem că vreau diagramă din asta de tip coloană, vedeți că îmi și arată cum va fi. Eu zic că pentru început este OK. Sigur că putem să o formatăm aici, pentru că se deschide meniul stilurile de diagramă și meniul cu toate comenzile pentru formatarea diagramei. De aici putem să ne alegem ce stil de diagramă dorim noi și felul de aranjare și de afișare a datelor și așa mai departe. Deci, în titlul diagramei, la fel, pot să scriu media aritmetică sau media la concurs, ce doresc eu. Ok, sigur putem folosi și diacritice. Așa, putem aranja diagrama sub tabel. Vedeți că în momentul în care diagrama s-a
făcut vizibil în foaia mea de calcul, se activează și zonele din care ea își ia datele ca să afișeze. Bun, ceea ce este normal, dând click în afara diagramei, se dezactivează meniul. Diagramă, observați că apare proiect, diagramă și format. Dacă vreau, aici am și la meniul format ale ei am diverse culori de umplere, de așa mai departe. Pot să mă joc cât doresc cu treaba asta. Efecte de umplere, de scriere, de setări, de fundal și așa mai departe, cum doriți voi. Sigur, e bine să folosim culori contrastante ca să se vadă ce scriem noi acolo, dar cam așa, să arate frumos. Cam asta este conținutul fișei. Sigur, am făcut și diagrama ca să punctăm faptul că știm să facem, să arate frumos. Vă doresc succes și pe mai departe și să sperăm că astăzi ați învățat ceva util, adică cum facem autofill, cum calculăm media aritmetică, cum formatăm celulele și conținutul informațional din celule și cum inserăm o diagramă a informațiilor deja avute. Vă mulțumesc, toate cele bune!